Toate măsurile întreprinse în privința minorilor au fost petrecute în prezența psihologilor, părinților și în mod obligator a lucrătorului social. Fugeau toți care și încotro și prindeau, îi băteau și am luat-o pe scări la Palatul Național. Și m-au prins și acolo au început să mă pălească cu picioarele, cu mâinile, cu bastoanele, cu ce aveau ei acolo. Nu am pus mâinile așa pe față ca să nu mă pălească în față și oricum. M-au luat, m-au pălit pe drum până la mașină, acolo în dos, m-au aruncat, nu că m-au pus, dar m-au aruncat așa în mașină, fără milă. Eu strigam, fie să te rog milă de mine. El nimic, el mai tare mă pălea mâinile după cap. Toate cerințele deținuților sunt satisfăcute, inclusiv se acordă asistența, ajutorul necesar medical. Erau mărti și băteau. Când am chicat pe spate și mai mult nu o vrut să mă pălească și m-a tăus pe dintre ăștia, cu o bojă mă. Declar cu certitudine că acestor persoane le se respectă toate drepturile, fiindu-le acordat ajutorul medical în caz de necesitate. M-au atacat, erau într-un grup, într-un minibus, erau între 12-15 indivizi. Și toți cu bâte și cu picioare bruscă și brutalitate sălbatică. M-au reținut, m-au trântit la pământ și au început să-mi dea lovituri și în cap și peste spate și peste mâini și cu picioarele mă călcau. Credeam că nu o să rămân viu după aceste accident, aș spune accident, mai degrabă tortură. Și după aia m-a dus la comisariat. Nu știam în care parte m-a dus. Credeam că deja nu o să mai rămână viu. Toate cerințele deținuților sunt satisfăcute, inclusiv se acordă asistența, ajutorul necesar medical. Ceream avocat de asistență. Mi s-a spus, s-a trântit de avocat, mă tare m-au început să mă bată. Vreți avocat? Încă mă tare mai mult și pe spate și pe picioare. E teribil când mă loveau, când le spuneam că cerem ca avocat să fie alături. Mai jos, după celulă, era ancheta care urmează, în subsol. În subsol, acolo, iarăși, fiecare parte, că eram nepus împreună cu ceilalți bănuiți. Și în subsol, acolo, iar au început să ne dea agenții respectivi. Cum nu cunoșteam, eram îmbrăcați în măști, dar putea să mă lase mort. Declar cu certitudine că acestor persoane le se respectă toate drepturile, fiindu-le acordat ajutorul medical în caz de necesitate. Toată lumea era bătută, erau bătuți ca mine, pentru că eu le vorbeam în engleză în momentul când m-au arestat și credeau că sunt cetățean străin, de asta și credeau că eram suedezii. Și le-am spus în engleză, ce sunteți dumneavoastră și ce. Și s-au urât mult mai puțin. Și am fost nevoit să spun că am cetățenie franceză. Și domnul a spus că loviți într-un cetățean francez. Și asta a făcut să se rețină și acolo și în anchetă, într-un fel. Nu mai loveau ca ceilalți colegi care erau de celulă. Toate cerințele deținuților sunt satisfăcute, inclusiv se acordă asistența, ajutorul necesar medical. Mâna a fost călcată chiar de câțiva indivizi, cu bocance și lovit chiar cu bâta, cum spune ei, cu dubinca, cum strigau. Măsurile de identificare a persoanelor participante la acțiunile violente din piața Marii Adunări Naționale și la actele de vandalism vor continua pentru identificarea și supunerea responsabilității și răspunderii în conformitate cu legislația în vigoare a fiecărui participant la aceste măsuri de violență.